Succesul vieții constă în a trăi frumos, a râde adesea și a iubi mult. Trebuie să te bucuri de respectul oamenilor și de iubirea copiilor, să-ți descoperi misiunea în viață și să aduci la bun sfârșit, să legi ceva în urmă, o lume mai bună decât pe care ai găsit-o la naștere, o lume pe care ai înfrumusețat-o, salvând un suflet chinuind, creând o poezie nemuritoare sau descoperind o specie unică de floare. Succesul vieții este al acelui om care nu încetează niciodată să laude frumusețea pământului și a naturii, al acelui care dăruiește semenilor săi tot ce a primit mai bun și descoperă în oameni un izvor de frumusețe, al acelui a cărui viața este o sursă de inspirație, iar amintirea o binecuvântare.